pe fondul nerespectării regulii de prioritate în intersecția strada Decebal cu strada Argedava s-a produs o tamponare. În urma coliziunii dintre cele două autovehicule, respectiv autovehiculul Audi matriculat în Spania, nu a respectat semnul de cedează trecere, intrând în coliziune cu Volkswagenul matriculat în Bulgaria. În urma impactului, autoturismul matriculat în Bulgaria a ricoșat într-o conductă de gaze aflată la parterul blocului 50 pe 3D, existând pericol de explozie. Am luat măsuri de îndepărtare a curioșilor, vom întocmi actele necesare și conducătorul autovinovat va suporta consecințele atât din punct de vedere al priorității, cât și costurile reparației conductei de gaze. Merge. Echipajul ASAS din cadrul detașamentului Giurgiu a fost anunțat în jurul orei de 23:42 despre o țeavă de gaze care scăpa gaz pe strada Decebal. Am intervenit cu acest echipaj. S-a evacuat două scări de bloc, s-au luat măsurile de siguranță până la sosirea echipei de la Virom, care a oprit scurgerea gazului. Cam cât timp a durat acțiunea? În jur de o jumătate de oră. În urma accidentului care a provocat această scurgere, au fost răniți, au fost victime? Din câte cunosc, nu, decât mașina este avariată. A făcut-o intenționat. L-ați văzut pe șoferul care a intrat cu mașina? Păi uite-i mașina acum. Nu, dar l-ați văzut? Ați fost aici când a avut loc accidentul? N-am fost, sau la pată, am auzit numai. Și v-au evacuat? Eu cred că intenționat a făcut, după cum a mers. Cum se vede ce a făcut? Direct. A vrut să orice poate pe scări, cu liftul, ce a vrut să facă. Ați fost evacuați de către pompieri pentru că vă vedeți de această scară? Da. Cam cât a durat acțiunea? Aici? Da. Putem să fim morți toți. Cât a durat? Cel puțin o oră jumătate. Toți eram făcut praf, dacă era foc. Asta nu mai trebuia foc la ce a făcut ăla acolo. Asta e făcut intenționat. Locuiți pe această scară? Da, aici stau. Ați văzut când a avut loc? Nu, n-am văzut. Când am ieșit după zgomotul care a fost, n-am văzut. După zgomotul care s-a făcut. Nu vezi pe 30.
Livire, vezi că e 50 pe 3 de blocul, scara Barbu. Hai, de pe ceva? Cine a trecut? Nu, aia de Spania n-a furtat. Asta a văzut până cu Spania. Vedem ce avarii, cu ce a rupt, a, uite, cu asta a rupt, cu față. Vedeți? Acolo s-a exact cu, exact cu Migo. A luat cu Luca. Sau cu asta, nu, cu, uite aici, uite aici a luat. Cu banca n-a luat. Nu, cu mijlocul a luat. Cu mijlocul, că asta e urma de la fum. Vedem portieră, bară, arică. Trebuie să se facă, nu? Da, da, mai să pun, ne facem treaba. Nu, dar acum ce ai făcut? I-am pus un doc? I-am pus un doc. Da, da, da. Și mai durează... O jumătate de oră să pun o presă. Am înțeles. Pericol momentan zero. Nu mai e de pericol. Nu e putut de regulă, că e stat în rețeaua națională, dar nu e legată la bloc. Și a rupt ștuțul ăla de țeavă și acolo emana gaze. Acum s-au întrerupt gazele, sunt cei de la Virom, lucrează acolo. Nu mai e pericol, dar deocamdată bine sub control că mai durează, vreo jumătate de oră până se rupe gaze. Thank you.
Mersi. Dăm Adriane. Gata, puteți să plecăm? Da, dar puteți să mergeți în apartament. Da? Da, da. Da, este un pericol sau este ceva normal? Nu, în momentul în care are pericol continuu. Am înțeles. Din cum vă arată la cum, totul pare... Aparatul. Branșament de 30 de litri sus, poate că alcoolul...